Noi, împreună cu alți copii din orfelinatele Moldovei, ne-am pregătit mult pentru acest campionat. Timp de 2 luni am fost antrenați de antrenorul nostru. Băieții din alte localități aveau antrenorii săi. Eram foarte nerăbdători când în sfârșit vom merge la Chișinău. Și așa am ajuns la campionat. Am avut 3 grupe. În fiecare grupă, 4 echipe luptau pentru a ajunge în finalul. Și am luptat pe adevărat. Imaginați-vă, am jucat pe stadionul principal al țării, Zimbru. Fiecare echipă a primit uniforme specială. Echipa noastră i-a revenit cea mai frumoasă, iar portarul a primit și mănuși. Toți ne susțineau, atât antrenorul, cât și directorul nostru, prietenii din alte orașe și organizatorii. Apropo, fetele au jucat în rând cu băieții și era chiar mai interesant ca de obicei. Apoi a fost un picnic mișto, o pizza delicioasă. Și am ales prințesele fotbalului. În fiecare dintre cele 3 grupe, aceasta a devenit fata care a bătut cele mai multe mingi cu genunchii. După care, Polina ne-a învățat pe toții un dans cool. Chiar ne-a reușit, dar Polinii totuși îi reușea mai bine. Mai mult decât atât, o echipă de polițiști adevărată a venit să ne susțină și chiar să joace cu echipa națională un meci de fotbal. Arbitrii au ales cei mai buni jucători din toate centrele și au format echipa națională. Și echipa noastră a câștigat. Pentru aceasta, ni s-a permis să facem tot ce vrem noi, să apăsăm toate butoanele pe care le dorim în mașina de poliție, să îmbrăcăm vestele antiglonț, căștile speciale, să mergem cu bicicleta de poliție. În sfârșit, au sosit premiile. Locul 3 l-au ocupat cei din Anenii Noi. Fiecare jucător s-a ales cu căști Wi-Fi de ultima generație. Echipa din Cahul a luat locul 2. Au jucat grozav și s-au ales cu skateboard-uri. Iar locul 1 l-au luat o echipă de la Nord, din satul Ocșa. Fiecare jucător a primit o tabletă performantă. Pentru asta au primit și o dronă, norocoșii. Și această echipă a câștigat și concursul pentru imnul campionatului nostru. Se marcă un gol! Bravo, bravo sunteți! De asemenea, au mai fost și alte premii. Mai pe scurt, a fost grozav. Acum o să ne pregătim pentru următorul campionat.